rămâi viața mea, rămâi sufletul meu, tu și tăicușorul meu. Nu vă las, nu vă las să moară lumea de necaz. Părinți ca la mine, nu mai vă doamne la mine. Mama mea, rămâi viața mea. Vedem. Și de ziua dumneavoastră avem o surpriză. Bănuiți din partea cui venim? Da, de la fata mea, Ana. Nu la cred. Ea. Da. Nu de cred. Soț, nimic. Și de la ginere. Domnul soț, dumneavoastră nu sunteți implicat de la copii, în surpriză? De la copii. Nu? De la Samson, de la Mona, de la Vijay, la ginerii meu. Haideți că vedem acum. Eu vă mulțumesc. Avem câteva surprize, câteva cadouri pentru dumneavoastră. Să spuți. De la fată? La ginere. 48. Nu știu, acum rămâne de văzut. Vedem de la cine. Pentru dumneavoastră și vă spunem din partea cui venim. Iubita noastră mamă, îți mulțumim că ne-ai crescut, ne-ai dat o educație frumoasă. Ai pus suflet în tot ce ai făcut pentru noi. Dacă ți-am greșit vreodată, te rugăm să ne ierți. Îți dorim multă fericire, multă sănătate, să fii pe lângă nepoții tăi. La mulți ani, scumpa noastră. Fără plâns, fără, pe la 38 de ani m-a tate pui pe plâns. Surpriza vine din partea celor 6 copii. Toți sunt astăzi alături de dumneavoastră și au vrut să vă bucure și să vă aducă un pic de fericire în viață. Mai avem ceva pentru dumneavoastră? Mai avem o melodie cu un mesaj frumos din partea lor. Haide, cu toții! Să vară lumea pe mea, părinți ca la mine, nu mai păi da! La mine, mama mea, rămâi viața mea. Păi și tati, de ce nu? Nepoțeii, haide și voi! Ne-ați putea scumpăra zilele pentru mama mea. Aș da prețul cel mai mare să o fac nemuritoare. La fel pentru tatăl meu că muncit atât greu. Aș muri pentru
acasă. La fel și tăicuțul meu, mă, cât plânge de focul meu. El îmi vrea doar binele ca să-i mă liniște. O mama, orice ar fi, se roagă pentru te pui și tu pe tirai. Nu te pui. El îmi vrea doar binele ca să-i mă liniște. Tatăl nu mai cuța mea, voi doi sunteți viața mea. Câte zile voi avea. Mama, dată-i cuțul meu, eu vă mulțumesc mereu că prin voi trăiesc și eu. Băi, și dumneavoastră, stați puțin mai aproape, de ce fugiți așa? Mulți ani și din partea mulțumim noastră, dumneavoastră ați crezut că trece așa ziua aceasta specială, fără să fie ceva mai deosebit? Copiii au vrut să vă aducă în zâmbet astăzi și așteptăm și noi un mesaj pentru copii, pentru surpriza frumoasă. Eu le mulțumesc că mi-a făcut... Fără plâns, pe la 38 de ani, matale, te pui pe plâns. 38, e mai bine 38. Eu le mulțumesc că mi-a făcut surpriza asta frumoasă. Și n-am știut. Nu așteptam. Și le mulțumesc din suflet. Dar și tur frumos. Păi și doar atâta? Le spuneți? Păi copii... Multă sănătate din partea mea. Întru ei. Da. Copiii s-au chinuit o săptămână de zile să scrie Dita mai romanul de mesaj. Matale, le spui doar le mulțumesc frumos? Le mulțumesc. Păi și copiii lanți unde sunt? Că ai mai mulți. Unde sunt copiii? N-a putut să ajungă. Nu e nimic. Sunt, cum îi zice, nu sunt prezenți fizic, dar cu sufletul tot aștia da, sunt. Da, știu că... Ne-a ajutat să cântăm și la mulți ani? Da. Trăiască! Mulți ani trăiască! La mulți ani! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! La mulți ani! Cine să trăiască? Cine să trăiască? La mulți ani! Mama să trăiască! Mama să trăiască! La mulți ani! Vă puneți o dorință în gând? O dorință? Ce vă doriți dumneavoastră? Pentru dumneavoastră, pentru copii și suflați tare în lumânări. Vă tare! Acum cu aplauze! Da. Bravo! Și să vă bucurați de copii, de nepoții, că fă că e familie numeroasă și e foarte aia. A spune locul lor să aibă un trai ușor. Tatăl meu, măicuța mea, voi doi sunteți viața mea. Câte zile voi avea. Mama mea, tăicuțul meu, eu vă mulțumesc mereu. Orice ar fi, se roagă pentru copii. E la inimioară arsă, când nu treci o zi pe acasă. La fel și tăicuțul meu, mă, cât plânge de focul meu. El îmi vrea doar binele ca să aibă liniște. Așteaptă cu cântărie, ți-o zi de copilărie. E la inimioară arsă, să mai fi las, să nu mai
și tăicuțul meu mă ți-am spus că o fi odată lângă ta. Eu nu prea dorm bine, nei, ca să ai noi o să nu-și amintească de căldura părintească. Păi tu ai sunteți viața mea. Dar așa-i viața de slavă, să fii copil doar o dată. Și cei 7 ani de acasă te forțezi. Vreau să mai fiu